Profesorii navetiști și-au primit banii. Consilierii locali de la Petroșani au aprobat alocarea unei sume de bani pentru decontarea navetei cadrelor didactice care activează la unitățile școlare de pe raza municipiului Petroșani, însă care au domiciliul aici. Dar ieri, în cadrul ședinței de ordinare de Consiliu aferentă lunii decembrie, am aprobat decontarea cheltuielor de transport pentru personalul didactic aparținând unităților de învățământ de pe raza municipiului Petroșani și care nu au reședință, cheltuieli care constau în plata contravalorii biletelor de transport de la locul de muncă, de acasă până la locul de muncă și retur, pentru Colegiul Carmen Silva, pentru Colegiul Igher Duca, Dimitrie Leonida, Mihai Eminescu și grădinița PP3 Petroșani. Sumele au variat de la unitate de învățământ la alta pentru că perioadele aduse în discuție au fost diferite, însă în quantum total au fost în valoare de, în quantum de 29.716 lei. Consilierii locali de la Petroșani au aprobat în repetate rânduri alocarea unor sume de bani pentru plata cheltuielilor de transport în funcție de solicitările venite din partea cadrelor didactice.